Salutare, eu sunt Andrei după canalul Skill Bike și astăzi este primul meu episod și o să vă învăț cum să faceți wheelie mountain bike-ul. Prima regulă, ca să vă iasă wheelie, trebuie să aveți pionul pe viteza 1, 2 sau 3. Folia trebuie să o aveți pe 1. A doua regulă, ca să vă iasă wheelie, trebuie să aveți mâinile relaxate, să nu aveți încordate. Și când ridicați de coarne, să aveți mâinile așa. Sau așa. Și dacă simțiți că vă dați pe spate, peste cap, ciupiți puțin frâna de spate, nu o ciupiți foarte mult, că dacă o ciupiți foarte mult, o să fiți drepți. Și a treia regulă este așa. Trebuie să vă simțiți confortabil când stați în aer și să fiți relaxați, să nu vă fie frică. Și dacă simțiți că vă dați așa într-o parte, să nu puneți piciorul jos, să încercați să stați pe ea, să țineți echilibru. Primul pas, ca să exercitați pentru wheelie, trebuie să faceți, uite așa. Să ridicați foarte mult. Și al doilea pas, ca să vă ridicați cât mai mult și așa, trebuie să trageți de coarne, cât puteți voi de coarne. Dar când trageți de coarne, să apăsați și pedala tare și să vă țineți și să stați așa pe spate. Și după apăsați frâna când simțiți voi. Și episodul. Dacă v-a fost de folos acest tutorial, dați un like și un follow pe Instagram. Dacă mai vreți episoade, apăsați butonul de like și abonați-vă.